Și toate pensiunile astea de sărbători să fie ocupate? Dar nu găsești. Nu sunt toate, dar au toate clienți. Ești pe aici, până astea. Dar aici nu locuiește nimeni din de iarnă, cred. Ai nu. Deci iarna face bani. De-aia se Alpin, zice, putem de-aia e Alpinul. Brașov. Aici iarna este bine, nu vara. Vara e așa. Păi stai puțin. Dacă îți place ție muntele, dar iarna e nu, tradiție, nu e ai de pârtii, ai Da, pentru de ce vii pârtii. aici? N-ai pentru ce să Ei locuiește undeva în Brașov, în astea. Și aici e doar să dea aia. Ultima Alpin hotel. Nu acolo cu scop. Ce e Alpin Hotel? Ridicela. Am venit pe aici? Nu. Nici n-are zi. Mai avem loc în torpedo? Ce vrei? Mai e loc în torpedo?